Sunt plin de tine dacă pleci de acasă. Cu tine veșnic m-aș împovăra. Când noapte zi pereții mă apasă, eu sub sprâncene port privirea ta. Absența ta ca ștreangul sub bărbie mă strânge dacă tu te îndepărtezi, iar mâna stângă parcă mi-e pustie, trăgându-mi inima către zăpezi. O umbră sunt atunci când tu n-ai umbră. Încuvințează umbrei care sunt să nu se teamă când cu tine umblă, oriunde pui piciorul pe pământ. La paginile scrise înainte de ceilalți orbi care au putut vedea, adaug că iubirea reaprinde și ochii tăi aici, în fruntea mea. Căci asta e iubirea cea mai mare, să vezi cu ochii celuilalt adânc, iar când nu e cu tine și te doare, să-i simți în ochii tăi pe ei cum plâng. Așa simt eu acum când ești departe și nu mai știu e noapte sau e zi, te țin aici pe viață și pe moarte, te văd că mă și tem că vei orbi. Din ochii tăi mi-i fac pe-ai mei acasă, ca pe lumină vie te aștept, dar stânga mea de dorul tău mă lasă, smulgându-mi parcă inima din piept. Nici nu mai știu, e iarnă sau e vară, privirile ni s-au unit de tot, rămân aici, dar am fugit afară, te-aș părăsi cumva, dar nu mai pot. Zăpezi și flori trăiesc împreunate, miracol și coșmar la fel, așa cuțitul alții mi-l înfig în spate, tu ai privirea în privirea mea. Și poate că aceasta e iubirea, nu numai gelozie și asalt, ci să-ți modifici într-atât privirea, încât să vezi la fel ca celălalt. Profeții însă iată ce mi-arată, te sorb din ochi precum și tu mă sorbi, și ne vom cheltui lumina toată, îngenunchind sub cer ca niște orbi.